Salut băieți, am venit din nou la Rădești. Ata. Bună dimineața, bună dimineața la miaz. Bun. Pentru unii. E ok. Am venit din nou la Rădești. Așteptăm să vedem ce intră, am ajuns cam târziu, așa că nu o să prealungim. Sper să prindem ceva, vedem noi ce. Nu știu, știu că ar fi fain și un avat, dar nu cred. Oricum încercăm. Așa că stați pe fază. Da, pui eu. Da, ia uite aici, încerc să prind și eu un pe și să nu mă fac chiar de comandos lui. Iubire! Bine. Na. Ok. Bă, minciogu, bă, minciogu! Bă, Ileaș, nu iai minciogu? Minciogu. Minciogu. Păi nu cred că poți să cobori. Nu, dar e frumos. No, bine, puiu, hai că te las. Bine, no, ciao, ciao. Da, ghețată foarte, no. Io. No. Ține un picuț. Nu e cum ești, ră. Du-te, cobor mai jos și dă-o mai față. Păi intră alea două. Văd, văd cumva. Nu, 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 nu. Bă, da. Hai că mă duc, nu știu, că n-ai văzut. Du-te, du-te. Aha. Na, prima, fix vorbim la telefon. Mi-a dat chiar aici, în mal. Mă, nu știu cum s-o scot de acolo, că s-o dat pe după creangă. Hai că poate se duce ea cumva acolo. Dar nu cred, nu dă semne că ar vrea să fac asta. Vai, nu te zbate tare. Hai că poate iese, hai. Hai că poate iese singura. Bun, a ieșit. A ieșit. Bun, da, de aici. Te descurci? Mă descurc, sigur. Este un timp. Nu, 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 stai, nu știu că e ok. Nu, nu, scoate, nu, scoate. Uite că dacă nu scot, o să facă pa. Stai, o să vedem dacă... Foarte, foarte puțin agățată. Bun, mă. Prima știu că la spinning 2020. Hai că e ok. Bă, dar mi-a dat exact când m-a sunat Cristiana și a oprit camera. Bun. Hai că am scos-o. Agățat ok. Iarăși, ca așa anul trecut, tot guma de la Alexandru Radu Lazar. Face o poză. Nu, nu, nu. Bun. Hai să o și eliberăm frumos. Hai să cred că o pune bine mincioc și o eliberez. O să cobor jos, mă, că nu-i mai sunt în timp. Bă, da, alunecă că e acum proaspăt pus pe aici. Hai. Deci, în mal era ascunsă. Du-te. Bun. Bine, Fimu, vezi, Mati, bă. Bă. Da, un pic l-am jucat și direct, buf. Așa a jos? Da, chiar aici în față, eu răspund la telefon și... Și mai încolo am tot încercat, dar aici am făcut așa și numai BUM! Mi-o dat direct.
În sfârșit, unul bun, foarte bun. Asta cred că are peste 2. Cel mai probabil. Agățat fix în vârful botului. Hai să vedem dacă îl și scotim. Hai, de unde s-a dus ăsta? Hai, ca un începător. Așa-i când îți lași miciocul jos la mașină. Bun. Ăsta da. Hui, ce era să-l scap. Ce era să-l scap? Mi s-a băgat pe sub ăsta. Mai bine, fă-mi cu tău dacă... Asta da. Bun. Hai, tata. Hai, hai. Uai, dar n-ajung eu la el. Uite-l-ai. Direct de pe cuib cred că. Primul strap al zilei. Un mascul drăguț. Nu e extraordinar de mare, dar e ce trebuie. La fix am pornit camera, până acum nici n-am pornit, că am zis că n-are sens. Uite ce negru și fain e. Vedem dacă o depus sau nu. A, încă nu. Asta e bun, asta o să-l duc la mine în lac. Mai am acolo câteva exemplare și nu prea am asculi. Hai, Link, de țin minte aici, era cam plin de agățături pe locul ăsta. Fix acum v-ați găsit și voi. Sper să facă șalăi mai atent, să nu se sperie.
partea bună, cred că nu a făcut mai multe gălăgie decât mine păsările. Deci... 4, că totuși mai este ceva. Uite-l, vezi că tot vorbeam ei. Aleu. Exact de acolo. Unde se băteau rațele. Sper să fie șalău, nu știu că. Șalău, șalău. Tot la mărime. Ceeași mărime și ăsta. Frumos. Tocmai ce a avut un atac. Chiar acolo. Nu l-am înțepat. Încerc să le provoc o dată. Uite-l-ai. Uite-l-ai că a venit înapoi, nu a plecat prea departe. Am știut. Știu că nu se duce el prea departe. E frumos și el. E nu foarte mare, dar nervos, tare. Uite-l-ai, cocoșul de munte. Cum zice Aaron. Bineați, băieți. Eu la părțile de pescuit. Data asta la șalou. Vini pescuat un pic. Încercăm să prindem câțiva. Încercam câteva la seară. Momentan n-am avut nicio prezentare, nici de alți pescari. Sperăm că mai târziu se pornește puțin. Exact la ce oră o să fie asta, dar încercăm astăzi să dăm toată ziua. Așa că dați din fază. Asta încă e un loc care mie îmi place. Apa e foarte mică. Așa că încercăm să trecem de zona asta de 15-20 cm adâncime. Și să vedem, poate îi găsim aici. Imediat după ce începe să crească puțin. Și nu știu zău. Încercăm. Primul pe ziua de azi. Strap. Uite mai. Extraordinar de mare. Dar măcar o tras. Și agățat superficial. Tot ce trebuie. Este o femelă. După cum se vede, deja ies icredile din ea. Hai, du-te. Cum pleacă. Bun, prindem ceva. Posibil să fi început. În sfârșit unul bun. E șalău, e mare. S-ar putea să nu fie șalău. Nu prea vine ea șalău. Ba, cred că e șalău până la urmă. Unul bun.
voi. E bine. Dacă se potolește. Aici. Stai. Băi, ce mare e asta. Nu pot să-l prind. Nu mi-am adus miciog. Sigur că nu. Hai să sperăm că vine. Bun. Și primul șaleu de anul ăsta. De Doamne ajută. Veni după multe insistențe. Chiar mă gândeam că ar fi cazul să schimb locul. Și am venit și noi o oră la pescuit, că am ieșit puțin mai repede la serviciu. Să vedem dacă prindem ceva. Dăm cu niște gume mici, mici. Încercăm să prindem măcar un biban. Sări de undeva. Da, fost. Fugi ceva după el. Dar nu. Nu am mușcat. Hotărât. Acum mai încercăm o dată, par să fie chiar în mal. Uite la aia. Ăsta-i. Și-a venit repede. Mai dat o dată nemernicul. Frumos. Du-te. Să-l mai distrăm cu câțiva. Bibanii par să fie activi pe șalăi. Cam pe uzică. Ai mai luat ceva? Ai mai luat ceva? Bă, încă n-am mai luat nimica. Încearcă și pe locul următor. E prea mică apa. E prea mică apa. Uite la ai. Biban, biban. Nu, nu e așa mare, e ok. Merge. Să faci pui. Bine că le-am întors înapoi pe loc. Băi, ești nebun. Tot acolo, la schema aia. Lăsând să cadă acolo, imediat înainte de cocioace. Hai. Da. Asta numai el știe ce vreau să facă. Bun. Încă unul. Tot de acolo deja, cred că e ceva cuib. Și zi mai teritorial acum, că altfel nu-mi dau seama de ce numai când ajunge în punctul ăla, da.
Uite, băi. Tot așa pe schema aia. De aia nu i-am prins că erau mici. Sunt mai mici.